Ok, pentru astăzi am găsit tot în Luca 12:33, unde scrie astfel: vindeți ce aveți și dați milostenie, faceți-vă rost de pungi care nu se învechesc, o comoară nesecată în ceruri, unde nu se apropie hoțul și unde nu roade molia. Și 34, căci unde este comoara voastră, acolo este și inima voastră. Ok, nu știu dacă chiar se referă să îți vinzi averea. Adică cine și-ar vinde averea acum? Să fim serioși. Eu cred că mai mult se referă ca inima noastră să nu stea la avere, la cei bani, adică toată ziua să te gândești la bani. Pentru că, de exemplu, cine are o avere mare, nu, zeci de mii, sute de mii de euro, milioane, na, în fine. Că aici scrie, vindeți ce aveți și dați milostenie. Ok, dacă vinzi tot ce ai și o dai milostenie, nu cred că chiar la asta se referă. Adică cine ar putea face treaba asta? Și după aceea scrie, faceți-vă rost de pungi care nu se învechesc, o comoară nesecată în ceruri. Ok, deci aici se referă, mă gândesc la să-ți faci o comoară și în cer. Pentru că toate averile, toți banii, tot ce ai pe aici pe pământ, aici vor rămâne. Nimica nu e cu tine. Ca Alexandru cel Mare, cum am înțeles, când a murit, a lăsat să fie pus cu mâinile, să vadă mâinile la vedere. Ca să vadă, să demonstreze că oricum el a cucerit tot pământul sau cât, dar când s-a dus, cu mâinile goale s-a dus și așa vom merge toți. Și mai departe, așa, unde nu se apropie hoțul și unde nu roade molia. Într-adevăr, o comoară în cer, da, asta e, cred că aici se referă. Nu neapărat să-ți vinzi, de exemplu, cum a spus și la tânărul bogat, Domnul Iisus, vinde tot ce ai și așa, și urmează-mă, ia-ți crucea și urmează-mă. Aici e greu, că cine ar putea să-și, da, e foarte greu. Bun, și în 34, căci unde este comoara voastră, acolo este și inima voastră. Ok, aici sunt foarte de acord. Pentru că dacă ai o comoară aici pe pământ, tot timpul ți-e acolo gândul să nu ți-o fure altul sau cum să faci mai mult. Dar dacă ai o comoară în cer, atunci acolo ți-e gândul, la comoara din cer. Na. Deci aici eu un pic nu aș înțelege, adică nu aș crede că ar fi cineva care, cum scrie aici, vindeți ce aveți și dați milostenie. Adică un om care e bogat și învățat în toate, să vândă tot și să dea milostenie, adică să facă donații, asta înseamnă milostenie. Nu cred, nu știu, aș vrea să întâlnesc un asemenea om. Da. Eu vă întreb pe voi, ați putea să vindeți tot și să faceți milostenie? Și practic, na, eu nu zic că Domnul nu vă binecuvântează și nu puteți să vă îmbogățiți din nou. Se poate, uite, Iov a pierdut tot. Tot și-a pierdut, și-a primit, de nu știu, poate de 10 ori mai mult. După aceea. Așa a găsit Domnul de cuvință să îl pună la încercare sau la. Deci eu nu zic că Domnul nu mă poate binecuvânta să vă îmbogățiți din nou. Ok, asta ar fi întrebarea mea, dacă voi ați putea să vindeți tot și să dați milostenie. Doamne ajută, multă sănătate!